Bun găsit tuturor, dragi prieteni, rămâneți alături de Business Days pentru că e momentul și locul în care puteți să aflați informații esențiale pentru ceea ce urmează. Astăzi avem un alt invitat cu totul și cu totul spectaculos în virtutea carierei lui, dar și a esenței pe care o oferă fiecăruia dintre noi. Fiți pe fază pentru că Business Days vă propune o serie de masterclass-uri, vă propunem să le urmăriți, mai ales că sunt foarte multe idei extraordinare și generoase acolo, alături de oameni de cea mai bună calitate, performer. Prin urmare, astăzi o să vorbim despre cașcaval, dar nu în sensul argotic, sensul în care ce e în buzunar sub forma unor bancnote se numea cașcaval, ci ne referim la schimbarea noastră personală. E vorba despre o carte a lui Spencer Johnson care se numea Cine mi-a furat cașcavalul. De aici a venit ideea invitatului nostru special, Rareș Manolescu, să vă propună să vă gândiți chiar acum cum putem să facem schimbarea care să facă diferența? Pentru că, iată, într-o bună zi a venit un virus și tot ceea ce știam noi că se întâmplă în viața noastră, venituri, planuri de viitor, toate lucrurile astea au primit un reset. Bun. De unde o luăm? Avem senzația că lucrurile vor mai fi la fel de acum înainte. Cum acționează din punct de vedere psihic toată această schimbare? Cu siguranță că e mult de spus. Până când îi dau legătura lui Rareș Manolescu, pentru cei care, cum se spune, au deschis televizoarele mai devreme, trebuie să vă spun, sau mai târziu, vă spun că Rareș are o experiență de 23 de ani în training, peste 14 ani ca manager și antreprenor și aproape 13 ani de coaching individual și cu echipe. Este unul dintre cele mai cunoscute în lume, nume de pe piața de training și coaching din România. Experiența sa de coaching sistemic și profundă înțelegere a motivației umane îi ajută pe participanți, adică pe voi cei care sunteți acum, să devină mai implicați în procesul de învățare. Rareș lucrează cu companii multinaționale, cu CEO, senior manager sau antreprenori de pe 5 continente, atenție mare, Europa, evident, România, Orientul Mijlociu, Asia, America de Nord și de Sud. De exemplu, a contribuit semnificativ la lansarea și dezvoltarea Blanchard International România, divizia companiei Human Invest. Multe lucruri ar putea să fie spuse despre Rareș, la un moment dat o să zică și el, da, ajunge-mă cu laudele, până atunci însă trebuie să vă mai spun că rolul său de trainer, coach și consultant de business l-a ajutat să dobândească o înțelegere profundă, că asta e importantă, a clienților săi, prin care cei mai mulți sunt companii multinaționale. Absolvent al facultății de drept, masterand în drept la Cluj, Open University Business School în Marea Britanie, cursuri Meta System Coaching School, foarte multe lucruri interesante, dar acum mergem la Rareș pentru că el vă propune acum o conversație personală. Azi nu este despre slide-uri, azi nu este despre lucruri pe care vi le spune un profesor la tablă, ci este despre voi. Prin urmare, sunteți invitați încă de pe acum să intrați în dialog cu noi, să puneți întrebări, să ridicați probleme, pentru că în momentul în care ridicați probleme, lucrurile funcționează foarte bine. Bun venit, Rareș! Mulțumesc, Cristi, și bun venit tuturor. Vă mulțumesc pentru invitație, în primul rând, și mă bucur că sărbătorim unul mai muncitoresc, vechiul 1 mai, da. Pe de altă parte, nu neapărat într-un sens comunist, dar într-un sens al tuturor celor care muncesc, cu o poveste și, de fapt, da, de asta am zis să corelez puțin cașcavalul cu 1 mai și să vedem cum putem să scoatem cei mai buni din timpul pe care o să-l petrecem acum împreună. Deci mă bucur foarte mult că sunt aici alături de voi. Perfect. Bun. Așadar, ce înseamnă cașcaval? Dar până una alta vreau să vă spun că Rareș, în momentul în care ne-a provocat cu această temă, a spus că indiferent cât de mult vorbim despre business, dacă nu avem grijă de noi personal, nu putem să facem nimic din ceea ce ne propunem în cadrul afacerii. Putem să detaliem acest lucru pe care tu l-ai afirmat? Da, sigur. Și știi la ce mă gândesc, Cristi? E plin în jurul nostru acum, cel puțin în bula mea în care eu trăiesc, de mesaje de business. Cum să faci și cum să schimbi afacerea, cum să te reinventezi. Eu lucrez de când am fost trimiși acasă să stăm, să zicem așa, în mini-comunitatea de familie. Aproape imediat am schimbat modul de lucru cu cel virtual și am avut ocazia să interacționez în ultimele aproape 2 luni cu sute de manageri din diverse colțuri din lume, pentru că eu nu țin cursuri doar în România, țin și în restul lumii. Și am văzut, pe de o parte, o preocupare, ce facem cu business-ul, dar a apărut mereu întrebarea mea, noi ce facem? Pentru că business-ul sunt oamenii, afacerea sunt oamenii. Oamenii nu sunt niște mijloace fixe. Oamenii sunt compania. Și atunci una dintre reacțiile pe care le-am văzut în această perioadă a fost
Bă, da, stai puțin, cum fac eu, cum îmi deplinesc eu rolul dacă stau cu copiii călare pe mine? Dacă sunt într-o cameră unde vecinul dă cu bor mașina gaură că s-a apucat să lucreze, că i-au venit lui niște idei creative? Ce fac dacă, de exemplu, nu am un spațiu de lucru și trebuie să stau în dormitor în mijlocul patului și mi-este jenă să mă vadă colegii de la locul de muncă că nu am o altă cameră? Astea sunt, de fapt, problemele reale. Cum reușesc să dorm mai bine sau să mă mențin într-un ritm normal? Am avut oameni care își pun această problemă, băi, mă îngraș, mănânc prea mult și nu mai fac mișcare, ce fac? Stau pe scaun toată ziua. Și atunci mi-a apărut această idee, hai să ne uităm la noi. Știi cum e o vorbă, apropo de asta, pe vremea când călătoream cu avioanele, că sună ciudat asta, pe vremea aceea. Da. Știi vorba aia, în instructajul de securitate spune, puneți masca ție înainte să pui masca copilului cu care ești sau celui pe care îl ajuți. Exact. Și mi se pare că întrebarea acum este, bă, ție îți pui masca? Tu de tine ai grijă ca să ai grijă de ceilalți, inclusiv să poți să performezi ca antreprenor, ca manager, de exemplu, sau ca angajat. Aici, de fapt, asta e tema mea și aici, de fapt, vreau să ajung. De ce e important? Pentru că dacă n-ai grijă de tine, n-ai cum să ai grijă de alții. Dacă nu ai grijă de corpul tău, dacă nu ai grijă de mintea ta, să te educi, de exemplu, în perioada asta, cum poți să te dezvolți? Asta e, de fapt, tema pe care o pun pe masă. Bun, Rareș, cum putem să facem lucrul ăsta? Pentru că la nivel de principiu lucrurile sunt inatacabile. Sigur că trebuie să facem lucrul ăsta. Cum facem când, într-adevăr, vorba celebrului banc, mai rămâne să tropăie pisica pe pervază, în rest toți pot să facă diverse lucruri, există școală online, copiii vor lucruri de la noi, bine că le dăm, pentru că suntem în perioada asta alături de ei și va fi o perioadă ca valoare inestimabilă, dar cum putem să ne ținem, cum spui tu, pe linie și să fim focusați? Pe ce suntem și pe ce trebuie să fim? Uite, un lucru pe care o să zic, am mai multe idei și o să le iau așa pe rând. Unul dintre ele la care vreau să mă refer și care mi s-a întâmplat mie și îl pun pe masă ca resursă cheie e următoarea. E următorul lucru. Prima reacție pe care eu am văzut-o în mediul de business cu care am lucrat a fost, și cel puțin la noi, vreau să zic acum comparativ, având ocazia să lucrez cu companii din diverse țări, a fost să văd în felul următor. O parte din reacția oamenilor care trăiesc în România a fost de a îngheța când a venit criza. Și m-a lovit foarte mult, de fapt, o corelație pe care am făcut-o cu o mentalitate pe care noi încă o mai avem în zona noastră balcanică, românească, de fapt, aceea de care poate ți aduce aminte de la istorie. Ardem grânele, otrăvim fântânile și ne luăm bocceluța și fugim în pădure. Să treacă pericolul. Și serios am văzut că în unele companii asta s-a întâmplat. Unii decidenți asta au făcut. Au zis, hai să ne adăpostim până trece pericolul și după aceea revenim. Și acum ce văd ca o corelație este că în momentul în care președintele Iohannis a anunțat că din 15 mai vom face un pas de relaxare, am văzut reacții în bula mea și în oamenii cu care comunic, gata, se dă drumul. Nu se dă drumul la nimic. Încă nu știm. Nu se dă drumul la nimic. Nu se dă drumul la nimic. E un pas. Vei putea călători prin oraș fără hârtie. Punct. Dar prima reacție asta, revenim la normal. Nu revenim la normal. De fapt, ce am realizat este că vechiul normal nu mai există. E, dacă vrei, ca la soft. Este un nou normal, este vechiul normal reinstalat, versiunea următoare de soft. Și atunci mi se pare că e important să ne trezim la realitate. Adică, cred că e important că practic, criza nu se încheie. COVID, pandemia, acum e doar un pas. Va urma după aceea și sunt drame în continuare a unor oameni, companii care nu au loc de muncă. Va veni toamna, unde probabil că nu o să fie lucruri amuzante și eu nu cred că ne vom reveni la normal, ci va trebui în continuare să stăm să lucrăm. Și una dintre lecțiile mele și una dintre soluțiile principale pe care o văd e următoarea. Nu supraviețuim singuri. Nu suntem Bear Grylls, nu e concurs de stat în pădure, este cum supraviețuim împreună cu ceilalți. Și mi se pare că cel mai important aspect acum mental este să ne gândim toți fiecare cum lucrăm în comunitate, în grup, cum ne ajutăm. Pentru că asta e tema pusă pe masă. Hai să te gândești așa, am stat niște luni, 2 luni de zile închiși. În ce? Într-o microcomunitate numită familie, în care probabil unii s-au reobișnuit cu familia dacă până acum fugeau de acasă și găseau motive să muncească prea mult și unii și-au dat seama că au niște obiceiuri faine în familie și s-au reconectat foarte bine. E un exercițiu. Unii s-au reconectat cu alți prieteni. Eu am prieteni cu care
chiar avem, și îți mărturisesc asta, un grup pe Facebook, o gașca noastră de băieți, numit Almost Impossible Meeting, pentru că aproape niciodată nu reușeam să ne întâlnim, că eram în fiecare cu orarul nostru. Știi de câte ori ne vedem acum? Săptămânal pe Zoom. Și eu nu reușesc întotdeauna să țin pasul. Deci s-a creat o comunitate instantaneu și nu e singura. Și asta, de fapt, mi s-a părut că e o oportunitate foarte mare pe care criza asta o pune pe masă acum. 1. Cum îți construiești o comunitate sau contribui la o comunitate? 2. Cum te descoperi tu cine ești? Serios, asta e un element important. Și pun aici pe masă un lucru, că ieri am avut la unul dintre clienții mei o mică intervenție de dimineață, așa, pentru 200 și ceva de angajați, în care ideea care mi-a venit a fost următoarea. Cred că e momentul să înlocuim, să moară capra vecinului, cu să ne sprijinim vecinul să aibă grijă de capra lui, că și el e parte din comunitate. Suntem toți în aceeași găleată acum, nu suferă fiecare diferit, toți suferim. Toți putem să schimbăm. Și concret, de exemplu, apropo de comunitate, ce mi se pare că e important este cum pot eu ca individ să-mi dau seama și să-mi pun pe hârtie ce intenții am de făcut, ce vreau eu să fac pentru mine, ce vreau să fac pentru alții, cum ajut. Că de fapt așa ne putem scoate. Nu este din categoria să așteptăm să ni se dea. Mi se pare că asta e cea mai păguboasă mentalitate și a doua mentalitate păguboasă pe care putem să o schimbăm și am văzut-o schimbată în anumite locuri. Ia-ți tu, nu aștepta să ți se dea. Pentru că să ni se dea, probabil că apare. Să ni se dea ce? Să ni se dea bani, să ni se dea oportunități. Avem o cultură ierarhică pe care am moștenit-o. Și avem această cultură ierarhică de, așteptam să ni se dea de la Istanbul, de la poartă, și să ni se dea de la Viena pe vremea, acum sute de ani, lucruri. Acum nu mai e momentul, pentru că nu-ți mai dă nimeni. Și cred că ce poți să-ți dai tu ție sunt, de exemplu, personal, niște rutine. Asta cred că e tema cheie. Și pun această întrebare apropo de conversația noastră. Gândiți-vă așa, ce rutine aveți fiecare? Asta e o întrebare. Ce rutine ați dezvoltat în această perioadă de criză? De exemplu, hai să luăm rutine personale. Care sunt rutinele pe care le-ați dezvoltat și le-ați exersat în timpul ăsta? Care sunt rutinele profesionale pe care le-ați dezvoltat? Exemplu. O să dau ca exemplu, că vrei le dezvoltăm, îmi zici tu. Rutine personale. Cum stați cu somnul? Dormiți suficient sau nu? V-ați monitorizat orele? La cât vă culcați? La cât vă treziți? Vă simțiți mai odihniți în perioada asta sau nu? 2. Dieta. Ce dietă aveți? Mâncați cum trebuie sau nu? Vă respectați orele de masă sau nu? Aveți niște principii sănătoase? Ați căutat? 2 luni în care poți să-ți faci educație despre asta. 3. Hidratarea. Vă hidratați corespunzător 2 litri de apă măcar. Ca să poată celulele și alea amărâtele să schimbe minerale între ele și să funcționeze ca lumea. 4. Mișcare faceți atât cât se poate. 3 minute, 5, 7, nu jumătate de oră. Mi-e place să mă dau cu bicicleta. M-am găsit frustrat că nu pot să ies afară când e cald. Mi-am pus bicicleta pe trainer, când pot, dau ture prin casă, citesc în paralel cu datul pe bicicletă. Asta fac, ca să mă ocup timpul. Dacă nu stau de vorbă, citesc. Deci fac ceva în plus versus doar asta. Încerc să evit statul cu ochii în televizor și la bicicletă. Asta e principiul meu. Ne uităm la profesional. Uite, profesional, de exemplu, ai un spațiu de lucru. Asta e o întrebare. Ți-ai creat spațiul tău de lucru, un birou, ceva fizic, vizual, să simți că e al tău, dacă tot lucrezi de acasă? 2. Ai niște sprinturi sau rutine, pentru că mi se pare că viteza cu care lucrăm acum, ce am auzit ca poveste, a fost o parte dintre oameni care îmi spun, băi, am întâlniri lipite una de alta, zici că sunt ca țigările sudate, una după alta, una după alta. Și nu mai am timp să-mi iau pauze. Și asta mi se pare că e nesănătos. Adică, uite, un principiu pe care l-am auzit la una dintre companiile cu care am lucrat. Au decis ca în loc de 30 de minute întâlnirea să aibă 25, ca 5 minute să fie pauză, în loc de o oră să fie 55 de minute, ca să aibă pauză acolo. Deci este forțat. La o altă companie este blocat intervalul 12-2, nu se pun întâlniri ca oamenii să aibă grijă de familie, să mănânce, să se relaxeze. E principiul agreat în companie, ca să lucreze. Principiul, de exemplu, seara după ora 8 sau în perioada 7, 8, 9, când se culcă copiii, cine are copii, nu sunt întâlniri ca să nu-i afecteze. Astea sunt, de fapt, reperele imediate care pot fi puse pe masă, ca rutine care pot fi dezvoltate. Eu, de exemplu, mi-am reinstaurat o rutină pe care o aveam, pentru că multă vreme fiind în coaching sau în sale de curs, nu prea stăteam cu ochii în laptop foarte mult. Acum, de când stau cu ochii în monitor destul de mult, mi-am dat seama că am nevoie de pauze. Și la mine principiul de lucru este unul sacadat, adică muncesc 15 minute, am un program pe calculator, 15 secunde iau pauză. În perioada în care iau pauză,
mă uit în altă parte, încerc să-mi focusez privirea pe un alt obiect ca să-mi ajut ochii să se relaxeze. Revin, 15 minute, iarăși pauză. La o oră iau 5 minute pauză. Și mi-am setat ritmul ăsta și când am de lucru, văd că sunt mai productiv, pentru că mi-am impus niște sprinturi. Asta cred că asta e dinamica de lucru acum. Asta mi se pare, dinamica e de sprinturi, nu de a lucra non-stop. Vom obosi dacă lucrăm non-stop. Astea sunt, dacă vrei, câteva principii. Așa, te rog, spune, te rog. Nu, sfaturile tale sunt foarte bune. Mărturisesc că am citit și sunt specialiști care au recomandat lucrul ăsta, de la Daniel Pink la alții, care explică exact cum să te potențezi. Da. Ioana Grigore ne spune pe chat-ul nostru că sfaturile acestea ar fi utile într-un context mai relaxat, nu cu atâta incertitudine și panică și depresie. Părerea mea este că tocmai acum când este panică și depresie trebuie să ne depresurizăm. Acum te rog să spui tu punctul tău de vedere. Dacă nu le faci acum, când să le faci? Când ești relaxat? Nu o să le faci când ești relaxat pentru că ești relaxat. Fix criza și presiunea și frustrarea determină creativitate. Oamenii progresează și oamenii progresează când sunt împinși în afara limitei zonei de confort. Nu, cred, Ioana, spun că din experiența mea de lucru cu sute de manageri, oamenii nu fac progrese și nu își dezvoltă rutinele astea când sunt relaxați. Asta este fantezia, iluzia cu care trăiesc. De ce? Pentru că n-au niciun motiv. În momentul în care totul este plăcut în jurul tău, te simți bine. Panica și criza e normală și panica acum. Da, dar pe de altă parte pun următoarea temă. Cum te ții departe de panica asta? Cum te ții departe? Un lucru pe care l-am făcut și îl recomand prietenilor mei și tuturor este: nu citiți exclusiv știri despre câți oameni au murit. Nu vă ajută la nimic. Căutați să vă uitați și la altfel de știri. Încercați să vedeți ambele fețe. Eu încerc să mă uit, ca să fac acum o glumă, citesc și CNN și Fox News. Pentru că vreau să văd ambele perspective. Am avut și în perioada în care erau alegerile și erau spiritele înfierbântate, în bula mea socială, aveam prieteni din ambele tabere politice, mă uitam la amândoi pentru că asta îmi dă o perspectivă echilibrată. Altfel, dacă citesc non-stop despre câți oameni s-au îmbolnăvit, în primul rând, pe mine nu mă ajută, eu pe ei nu pot să-i ajut. Pot doar să mă îngrijorez. Asta îmi sapă la energia pe care o am. În schimb, dacă focusul meu este hai să văd ce se întâmplă macroeconomic, citesc știri și încerc să văd atât cât îmi permite informația la nivelul meu limitat de aici, fără să fiu în lumea de tranzacții, să anticipez ce se întâmplă pe bursă, ce se întâmplă în Europa, în America, care sunt unele decizii. 2. Mă uit să văd ce repetăm din istorie, ca să văd în ce măsură, nu cumva suntem într-un tipar repetitiv în care nu ne prindem de lucrurile astea. 3. Un lucru foarte important pe care cred că merită să-l facem, adică cel puțin eu cred că asta l-am făcut și chiar ieri am avut o dezbatere cu un grup de lucru, că am avut un workshop la un client. Mi-am stabilit și îmi rescriu și revizuiez niște planuri, intenții și obiective pe acest an. Așa incert cum este, mi-am scris niște lucruri pe care vreau să le fac. De ce? Că primul trebuie să se întâmplă, dar cum poți tu să-ți planifici ceva când nu știi ce se va întâmpla, mai ales acum că e foarte volatil? Fix pentru că oamenii care își planifică lucruri reușesc să le ducă la îndeplinire. Cei care nu își planifică așteaptă de la ceilalți. Și mi-aduc aminte, eu nu știu cine a zis, de o vorbă foarte faină, am găsit-o la un moment dat. Cine nu are un obiectiv va fi condus întotdeauna de cineva care are un obiectiv pentru el. Este adevărat. Prima oară, dacă tu nu-ți propui lucruri, vei fi victima altora care deja te vor influența într-un fel sau altul și te vor convinge de un fel sau altul. Și cred foarte mult în asta. Asta e self-leadership. Okay? Asta este manifestarea personală a puterii tale. Scrieți 3 lucruri acolo. Eu mi-am pus pe perete la mine, mi-am pus niște flipchart-uri în stilul clasic, în care mi-am făcut tot anul un fel de plan Gantt. Mi-am pus lunile, plus proiectele tăiate, anulate, ca să le văd. La mine martie, aprilie este așa, cu X-uri. Planurile de vacanță, unde le am, că vreau să le am vizual pe toate. Asta îmi dă senzația că sunt în control. Poate nu sunt, dar măcar am senzația că sunt în control și îmi diminuează puțin din panica inerentă care poate apare și normală dacă ne gândim la ce se întâmplă acum în jur. Și mai e un lucru, scuze-mă, zi. Zi. Mai e un lucru pe care vreau să-l pun pe masă aici. Câți dintre cei care acum se uită sau sunt în perioada asta și-au gândit toate planurile posibile? Planul A, planul B, planul C. De exemplu, te-ai gândit la cel mai rău scenariu? Ce faci? Ți-ai făcut acel scenariu? Pur și simplu, care e cel mai rău lucru care ți se poate întâmpla?
și să ți-l scrii, nu să-l gândești aici, că aici e emoție, să ți-l scrii. Vezi, care e planul cel mai bun? Care e planul intermediar? Pentru că în momentul în care îți faci aceste planuri, din punct de vedere al profesiei, al finanțelor, al familiei, al stării tale de sănătate, ești pregătit. Dacă nu-ți scrii nimic pe hârtie, e degeaba. Pentru că o să fii surprins, exact ca primăria, iartă-mi gluma acum, că ninge și am fost surprinși din nou că natura a venit asupra noastră. Știi? Asta cred că e ocazia să facem acum, să ne gândim un pic și să ne schițăm niște lucruri. Știi? Eu am un carnețel, ăsta e carnețelul meu roșu, Așa. unde dincolo de computere îmi notez lucruri, idei care îmi vin. Pur și simplu aici este un fel de brainstorming al meu și îmi notez intenții, îmi notez planuri pe care le-am de făcut într-un an, în 2, în 3. Și mă uit din când în când să văd, sunt nerealist sau nu. Unele s-au întâmplat, pe unele le-am pus exagerate în viziunea mea. Dar am un reper la care mă uit din când în când și revin. Mă țin pe direcție într-un fel. Știi? Asta aș zice acum, așa pe scurt, Foarte bine, foarte bine. Mie mi-a plăcut foarte mult. Avem deja și reacții pozitive de la George Dobre. Maria M. recunoaște că această zicală funcționează, dar, draga mea, Maria, funcționează la corporatiști, inclusiv la angajați de stat, că cineva tot îți face programul dacă nu ți-l faci tu și dacă nu ți-l faci tu, asta ar fi perioada în care am putea să ne dăm seama că la un moment dat, când vine câte o criză, cineva îți decide viitorul și tu nu ai ce să faci. Iar mintea ta poate să-ți dea mai mult. Dar fii atent că noi avem acum o treabă, Rareș, pentru că putem să fim în situația în care vorbim despre lucruri, dar am uitat să vorbim despre cașcavalul din titlu. Hai să vorbim despre cașcaval. Bun. Nu nimic, am luat-o. Bun, dar a fost foarte bine. Sunt convins, iată, că numărul oamenilor care au participat și care participă este în creștere, deci este bine. Și atunci, ce înseamnă cașcavalul ăsta, din punctul tău de vedere, pentru România? Da, foarte, foarte tare. Vreau să zic că pentru mine prima provocare a fost după ce am citit cartea, cred că am citit-o prin 2000, a fost publicată în 98, dacă nu mă înșel. O perioadă de timp am avut workshop-uri prin țară cu sute de oameni adunați la un dat și discutam despre cașcaval. Și de altfel, prima reacție era, cum ai zis și tu, reacția banală, cașcaval sunt bani. Cașcavalul, de fapt, e o metaforă pentru ce-ți dorești în viață. Și poate pentru unii sună desperiat sau pentru unii sună mult când spui, cum adică ce-mi doresc eu în viață? Da, ce-ți dorești tu în viață? Adică ce vrei să faci? Știi? Cașcavalul înseamnă probabil mentalitate. Cașcavalul cred că înseamnă obiectivele personale. În carte, de fapt, autorul zice că în funcție de mentalitatea și de fiecare personaj vedea diferit. Pentru unii oameni, cașcavalul cred că înseamnă, și mi-aduc aminte din ce îmi ziceau, să am o casă, să am o familie, să am o carieră, să am un business care merge bine, să fiu sănătos, să-mi cresc copiii așa cum îmi doresc eu, să călătoresc prin lume, să am bani puși deoparte. Și cumva dați seama că fiecare își definește și acoperă ceva din toate arele din viață, dar nu e cam tot. Ideea cașcavalului e următoarea, că acest cașcaval poate să dispară la un moment dat. Ca acum. Asta este. Cum este acum? Cum a fost acum 10 ani, dar mi se pare că acum 10 ani a fost un fel de repetiție generală față de ce e acum, pentru că acum e mult mai zdravăn decât acum 10 ani. Recunosc că mi-am adus aminte, eu am trăit anul ăsta în 2 zile ce am trăit anul trecut, acum 10 ani în câteva luni. În 2 zile am trăit același lucru, deci s-a restrâns timpul foarte mult. Și atunci, revenind la poveste, povestea în sine zice că la un moment dat personajele care nu se uită la cașcaval văd că dispare și încep să-l caute în labirint. Și metafora, vă invit să citiți cartea, vă iau o oră, nu o să stric o parte din poveste, dar sunt câteva idei faine pe care eu mi le-am luat apropo de cașcaval. Și una dintre ele, ca metaforă faină, este că îi zice așa, miroase des cașcavalul ca să îți dai seama când se învechește. Ceea ce m-a dus la ideea ce înseamnă asta tradus în practica de zi cu zi. Cum poți să stai atent la ce se întâmplă în jurul tău ca să nu fii surprins? Cine mi-a furat cașcavalul este titlul cărții. Adică, cum poți să te uiți la semnale din jurul tău? De exemplu, uite-te la tine în companie, dacă ești angajat sau manager și lucrezi. Ce se întâmplă în compania ta? Cum merg acțiunile? Care sunt deciziile? Ce proiecte sunt? Cum te poți face util? Pentru că, atenție, e posibil ca nu toți oamenii să se întoarcă la locul de muncă. E o realitate și vreau să o zic. Ce faci dacă tu nu ești pe lista celor aleși? Și vine pasul următor. Care este decizia ta de a te reinventa profesional? Ce poți să faci? Poate nu doar în România, poate în restul țării, de exemplu, sau în restul lumii, scuză-mă. Deci asta e o temă importantă. 2. Dacă ești antreprenor, cum te poți uita în jurul tău la ce se întâmplă? Planuri, guvern, decizii, legislativi,
tendințe în piață, care sunt tiparele de consumatori. Cum s-au schimbat tendințele potențialor cumpărători ai serviciilor și produselor în această perioadă și tu să poți să le oferi ceea ce vrei să le oferi? Aici am niște prieteni care lucrează la o companie de evenimente care s-au reinventat în a produce și livra mâncare. Mi s-a părut o idee foarte inteligentă în a răspunde unei nevoi care a apărut acum în condiții de securitate alimentară ca la carte. Deci, asta de fapt înseamnă să miroși cașcavalul din punctul meu de vedere, să nu rămâi surprins, pentru că dacă rămâi surprins, ajungi să faci ca unul dintre personajele din carte, numit Hem, cel care comentează mereu și care Hem la un moment dat zice: vreau să mi se aducă înapoi cașcavalul, eu nu mă duc să-l caut, să mi se aducă ceea ce mi s-a luat. Sesizezi vorbitul impersonal, exact aia, să ni se dea. Și deci pun pe masă lucrul ăsta. Al doilea element cheie este următorul și l-am luat din carte, pentru mine a fost inspirațională. Dacă nu îți schimbi mentalitatea, nu îți schimbi comportamentul și implicit dacă reușești să schimbi felul în care gândești, îți vei schimba și felul în care te comporți. Iar cred că această criză acum, cu metafora asta cu cașcavalul, este că ne-a luat confortul, ne-a luat predictibilitatea, ne-a luat poate unora, a luat o sursă de venituri facilă pe care o aveau și vine și pune pe masă acum, 1, stai în casă, deci ți-am restrâns libertatea, ce faci? Și iată că în continuare oamenii simt că au autonomie, chiar dacă libertatea e restrânsă. Da? 2. Unii sunt în șomaj tehnic, ce faci? Stai pe banii ăia și care e planul B pe care îl faci mai departe? Unii antreprenori sau proprietari de companie au trebuit să închidă companiile, că nu au avut altceva sau sunt în pragul falimentului. Ce faci? Îmi zicea acum 2 zile un prieten că am făcut un live pe Facebook, pe un grup: mă, dacă n-ai strâns bani până acum, nu o să devii milionar în perioada asta. Ori ai strâns bani și ai fost cumpătat, ori dacă nu, acum poți maxim să salvezi ce mai poți. Și poate pentru unii cașcavalul luat acum vine și zice: ok, care e noul cașcaval? Asta de fapt zic, care e noul tău cașcaval? Uite, la mine, de exemplu, s-a întâmplat așa: vechiul cașcaval erau cursuri în sală, erau proiecte care erau planificate, erau sesiuni de coaching față în față. S-au tăiat. Noul cașcaval a fost că a trebuit să-mi reamintesc în 2 zile cum țin cursuri virtuale pe care le învățasem să le țin și le țineam, dar foarte relaxat acum niște timp. Am învățat să lucrez pe 3 platforme diferite în același timp. Au fost ore petrecute seara, noaptea să învăț ca să mă pun la punct. 2. Să țin cursuri unor oameni panicați. Asta a fost un alt lucru important. Până acum am avut oameni care erau relaxați în sala de curs. Cum zicea una dintre comentatoare: dar ce facem când nu suntem relaxați? Da. Cum ajuți oamenii panicați să se concentreze, să învețe? Cum lucrez cu un client de coaching care este panicat? Și mi-am dat seama că s-a schimbat din punctul ăsta de vedere rolul meu și ce fac. Deci, cașcavalul meu brusc a devenit acum virtual. Eu anticipam în diverse glume cu prietenii mei că o să vină în momentul ăsta peste 5 ani. Și am văzut, Cristi, că a venit în câteva zile. Exact. Deci a fost așa, m-a luat. Iar acum pentru mine noul cașcaval este să citesc, să învăț cât mai mult, să mă pun la curent, să fiu atent la ce vor oamenii, să elimin ceea ce nu e relevant. Noul cașcaval este, din punctul meu de vedere, să scap de balast. Să elimini ce nu ai nevoie. Dacă e rucsacul prea greu. Balast înseamnă haine prin casă, dacă ai și nu le mai folosești, dă-le cuiva. Obiecte pe care nu le mai ai, poți să le dai cuiva în loc să le arunci. Bani pe care îi cheltui și nu ai nevoie să-i mai cheltui. Ți-ai făcut un inventar de cheltuieli să vezi unde poți să mai reduci, ce poți să mai reduci dacă nu e relevant. 4. Ai proiecte de care tragi și știi că trebuia să le oprești, poate le oprești acum. Ai relații de care ai tras și poate îți dai seama că nu mai ai nevoie să tragi, pentru că acum de fapt se văd și care sunt relațiile adevărate de prietenie. Când stai de vorbă cu niște oameni și vezi cine pe cine se sprijină și cum se ajută. Exact. Asta de fapt pun pe masă ca temă. Ce balast ai și poți să scapi de el, ca după ce ieșim și fizic din casă la un moment dat, să fim mai ușori. Că dacă ești ușor, poți să te adapți foarte rapid situația. Dacă transporti după tine scheleți și diverse alte lucruri, e greu să te miști, pentru că ești ancorat, ești captiv. Și cred că acest nou cașcaval, acum această criză, este o oportunitate pentru unii oameni să se elibereze de prizonieratul în care erau. Prizonieratul social. Uite-te acum. Și e lucrul ăsta foarte interesant pe care îl sesizează mulți. Măi, ședințele virtuale sunt mai puțin ierarhice. De ce? Păi toți suntem egali în tehnologie. Pătrățelul cu camera unde este șeful meu nu are o ramă aurită față de al meu. Este la fel ca al meu. Toți avem probleme tehnice, dar suntem la fel.
Și atunci, dintr-o dată, apare tema, dacă avem această egalizare, hai să ne eliberăm de ceea ce căram inutil cu noi. Acum e ocazia să o facem, nu mai târziu. Eu cred că cine nu se mișcă în lunile astea să curețe ce era nesănătos, va avea de suferit în toamnă și în restul perioadei de timp. Pentru că anticiparea mea e că viteza de lucru va crește, nevoile vor crește și dacă nu ești pregătit să fii cu adevărat agil, pe bune agil, cum zice filozofia agile din project management, dacă nu ești acum pregătit, o să clachezi. Asta e ipoteza mea și asta este anticiparea pe care eu o fac. Foarte bun. Uite, tu spunând că lucrezi cu oameni panicați și pentru că ești unul dintre, cum să spun, protagoniștii zonei de coaching, cum lucrezi acum, și asta e interesant și pentru cei care ne urmărești, cum îl liniștești prin coaching, prin întrebări, pe un om care este profund panicat? Pentru că poate mulți dintre cei care ne urmăresc sunt profund panicați și poate își pun singur întrebările pe care eventual să vină la tine, să vină la coach, oameni profesioniști, dar să încercăm să-i învățăm și pe ei un pic să discute cu propria lor existență. Uite, îți împărtășesc din câteva dintre strategiile pe care le-am folosit. Știi, în esență, a face coaching cu cineva nu înseamnă ceva predefinit. Evident. Dar am situații și am clienți. Uite, unul dintre clienții mei, de exemplu, cu care lucrez, am început de curând, are fix tema asta. Mulțumesc, Marius, da, din software, nu din project management. Și are originea în coaching, de fapt. Omul spune așa: cum mă pregătesc pentru un nou job, o nouă profesie, mi se va încheia proiectul pe care l-am și profesia mea aici, nu am nici o idee ce să fac mai departe. Deci fix așa, și omul e pierdut, este manager, se va încheia, nu e român și ce voi rămâne în România, nu am nicio idee ce să fac, sunt profund panicat și incert. Deci ok, zi-mi tu ce să faci, nu pot să zic eu ție că nu sunt eu tu, adică tu ești tu, dar pot să te ajut. Unul dintre lucrurile pe care le-am pus pe masă și l-am abordat este o tehnică pe care noi coachii o folosim, un tip de tehnică pe care o folosim și se numește abordare paradoxală. Acum dau un pic din casă. Și ce înseamnă această abordare paradoxală? Înseamnă să te uiți, să-ți resetezi mintea și să te forțezi să te uiți la ceea ce nu vezi. De exemplu, îți dau un exemplu de întrebare care îmi vine și mie în cap și mi-o adresez din când în când. În această perioadă de presiune și de criză, care sunt oportunitățile pe care eu poate nu le văd și dacă aș profita de ele, m-ar ajuta să mă schimb? Și mă întreb acest lucru: ce oportunități nu văd? Oportunități nu în sensul oportunist de a păcăli pe cineva, ci oportunități în sensul de a face lucruri de care am fost orbit până acum, nu le-am văzut și le-aș putea vedea. Și asta este un element important. În momentul în care întreb acest lucru și în momentul în care pun pe masă ce oportunitate îți pune pe masă această situație pe care tu ai și care aparent te provoacă și te dezamăgește. Crede-mă că am oameni care după un moment de gândire 2-3 încep să pună în funcțiune rotițele și văd. Ăsta este unul dintre lucrurile importante. Deci această abordare în care te întrebi orice eveniment negativ îți pune pe masă și o oportunitate. Tu poți să alegi să nu o vezi pentru că ești panicat sau poți să te forțezi să o vezi. Cum poți să lucrezi la asta? Dacă te gândești la personal, este pur și simplu să stai să scrii cu creionul pe hârtie. Nu cred în altceva. Creionul pe hârtie. Ce beneficii, ce oportunitate îmi vine din criza pe care o am acum? Ce pot să fac și n-am făcut niciodată? Evident că asta înseamnă o acțiune rațională în care tu îți propui să-ți domini panica prin a scrie. Adică prin a raționaliza, de fapt, ceva ce este condus de emoție. Asta zic. Deci asta e o abordare. Evident că probabil unii dintre oamenii care ne ascultă zic că nu cred că o să funcționeze. La nivel intelectual, da, poți ușor să zici nu funcționează. Dar știi cum e? Fiecare alege dacă vrea într-adevăr să se schimbe sau nu. Rolul meu a fost următorul. Eu nu pot să-i salvez pe toți și nici nu-mi propun. Salvez doar oamenii care vor să se salveze. Și dacă vrei să te salvezi, cauți în jurul tău ajutor. Un alt ajutor pe care l-am văzut a fost acela, și am invitat unii dintre clienții mei să-și identifice valorile personale, să și le revizuiască și să vadă s-au schimbat valorile tale personale, alea pe bune, reale, nu idealismele sociale. În perioada asta, dacă s-au schimbat, care sunt noile tale, care e ierarhia nouă a valorilor? Cum îți influențează asta viața? Unde ești tu în momentul de față și ce s-a schimbat la tine din punctul ăsta de vedere? Asta, de fapt, este al doilea element.
Al treilea element pe care mi-aduc aminte acum și l-am pus pe masă a fost cum poți să profiți la maxim de timpul ăsta și să acționezi azi sau mâine, nu să amâni. O parte dintre oamenii care caută ajutor, coaching, consultanță, training, de fapt caută să amâne. Cumpără timp ca să nu ia o decizie la timp. Că doare. De ce? Pentru că doare să-ți asumi consecințele unei decizii. Știu personal, a fost același lucru. Mi-am dat seama că am nevoie să renunț la un anumit proiect. Pe de altă parte, eram legat emoțional și am amânat să renunț la el pentru că durea într-un fel să-mi asum consecințele. Și am mai stat să mai vorbesc cu încă 3 prieteni cum să fac și ce să fac. Și în final am ajuns la aceeași concluzie. Ar trebui să-l oprești. Oprește. Deci, din nou, e ușor în zona de confort să amânăm. Deci de-aia pun pe masă. Mi se pare că cei care acum reușesc să trăiască aliniați cu valorile lor, să-și dea seama că ce fac zilnic, se aliniază cu ce este cel mai important pentru ei în viață. Poate e familia, poate e cariera, poate este sănătatea lor. Se vor simți împliniți automat. Asta e motivația interioară. Nu avem nevoie de nimeni să ne motiveze din afară. Iar cei care vor să lucreze cu ei, sugestia mea este să se gândească în termenii ăștia paradoxali. Orice problemă este o oportunitate. Orice lucru negativ are și ceva pozitiv în el. Nu e manipulare. Este real. Evident, poți să bănuiești că sunt scenarii ale unor oameni care vor să te manipuleze. Ești liber să faci asta. Deci astea sunt trei elemente. Iar al patrulea element pe care îl pun pe masă și uite, putem să facem acest exercițiu și putem invita ascultătorii noștri să-și facă personal exercițiul ăsta. E următorul. Imaginați-vă că sunteți peste 2 ani din acest moment, în 1 mai 2022. Deci stați cu ochii închiși dacă vreți să faceți exercițiul ăsta sau undeva în liniște. Imaginați-vă că sunteți în 2022, că sunteți cu mintea acolo și că ați luat deciziile potrivite ca să treceți prin această perioadă și sunteți foarte mulțumiți de cum arată viața voastră atunci. Cu aceste idei în minte, scrieți pe hârtie cum vedeți viața voastră la momentul respectiv. E un exercițiu de imaginație. L-am făcut de multe ori în sesiunile mele de coaching și am fost surprins să văd cât de mult oamenii au făcut click și au început să scrie lucruri pragmatice pe hârtie, nu science fiction, nu povești. E foarte important. E adevărat că e un exercițiu de imaginație, dar e un exercițiu care te poate proiecta în viitor să ieși din prezentul panicat. Cum te vezi în 2 ani de zile? Și exercițiul poate merge mai departe. Eu în caietelul ăsta, că totul arăt aici, mi-am făcut exercițiul ăsta, pornind la un moment dat de la o discuție cu unul dintre mentorii mei, care m-a provocat mult. Și m-a provocat în felul următor. Mi-a zis următorul lucru, zic în engleză și după aia îl traduc. Vorbeam cu el despre cum anticipezi viitorul și mi-a zis: Rareș, do you want to be the master of your destiny or the victim of your history? Adică vrei să fii în controlul vieții tale sau să fii victima istoriei tale? Pentru că e foarte ușor să te plângi, da? Și să aderi la grupul mare de plângători, de bocitoare care se plâng că viața e nasoală. Și l-am întrebat și pe cum să fac asta și mi-a zis: încearcă să te vezi în viitor, dar să scrii lucruri pe care le simți din interior pe bune. Și aici m-am apucat să-mi scriu cum mă văd eu peste 2 ani, peste 5 ani, peste 10 ani, peste 20 de ani, peste 50 de ani. Peste 50 de ani eu am împlinit 45 de curând, o să am 95 de ani. Am făcut exercițiul anul trecut și mi-am zis cum mă văd eu la 94 de ani. Profesional ce mă văd făcând, familial cum văd viața mea, social ce mă văd făcând, că nu știu cum o să arate viitorul. Îți spun că m-am văzut la 74 de ani încă scriind și încă activând în acest domeniu, habar n-am cum, dar știu că asta e direcția. Mă văd cu strănepoți la vârsta 94, nu mă văd în București. Interesant. Foarte interesant. Nu mă văd în București mai încolo. Deci sunt câteva lucruri pe care le-am avut în cap. Am făcut exercițiu de mai multe ori, pentru că asta înseamnă să exersezi, să-ți creezi o mini-viziune a ta. De ce să numiți vizionar oamenii care să numiți vizionar? Pentru că au capacitatea să te gândească un pic în viitor. Și aceia au schimbat lucrurile. Și cred că e un moment bun acum să facem asta. Fiecare cu mini-viziunea lui. Nu trebuie să fim Steve Jobs, Elon Musk sau ce să mai zic, Ingvar Kamprad de la Ikea, care avea o viziune pe 200 de ani de cum vedea el lumea, sau Oetker, 100 și ceva de ani. Nu, poți să faci mini-viziunea ta, să te gândești cum mă văd eu într-un an, în 2 ani, în 3 ani, în 5 ani, ținând cont de ce văd acum. Este un prim pas mai bun decât nimic. E un pas mai bun decât nimic. Contrabalansează știrile panicarde, din punctul meu de vedere.
Singurul cu care rămâne, știi că problema unui plan pe care îl faci în viitor ține și de ceea ce se întâmplă, pentru că acum avem o altă certitudine, și anume că poate să apară ceva care este invizibil, dar care poate ataca, iar acest nou set de reguli de viață presupune că, iată, poate să apară ceva care poate să dărâme ceea ce noi credeam că poate să fie peste un an. Așa că e într-adevăr o întreprindere curajoasă, evident, cu condiția ca să nu mai apară vreun virus de ăsta care să introducă alte reguli, știi? Dar pe de altă parte, spuneai la un moment dat despre cartea pe care o recomandă Rareș, o să vorbim puțin spre final, Maria, dar vreau să te întreb lucrul următor, pentru că tu la un moment dat în tematica noastră ai vorbit de ideea de a purta mască. Pentru că în perioada asta suntem cei care trebuie să purtăm masca. Masca poate să fie aici în două feluri. Masca fizică, cea de care ne protejează, dar și faptul că fiecare om în sfera publică poartă o mască pentru că suntem într-un rol. Suntem într-un rol public, suntem într-un rol profesional și de fiecare dată acest rol presupune un set de reguli pentru că de multe ori oamenii se întâlnesc cu tine și se așteaptă să vadă masca pe când tu ești acel om care merge către casă și nu are masca pe față. Da, va trebui probabil să purtăm acum, vorbim strict de mască, așa cum ne cere guvernul și o să fac asta dacă asta este cerința. Trăiesc în țara asta, respect regulile, știi? Indiferent ce zic alții, că în alte țări zic că nu este important și așa mai departe. De ce? Pentru că astea sunt regulile de aici. Și dar pe de altă parte, masca asta metaforică, să spunem, pe care o purtăm toți, eu cred că o să trecem printr-o perioadă în următorii ani, asta este anticiparea mea, în care va trebui să ne dăm jos măștile, în care va trebui să fim autentici. Uite, deja se vede autenticitatea de când stăm acasă. Îți dai seama, de exemplu, îți dau un exemplu. Oamenii care parțial au trăit cu nevoia de a fi apreciați din exterior, de a avea validare externă, unii probabil s-au trezit în panica, nu mai sunt validați extern, că nu le mai vede nimeni mașina, casa sau alte elemente de acest gen. Unii s-au mutat în social media și au început acolo să facă, s-a păstrat. Unii au revenit la ei înșiși. În momentul în care ești redus de o forță exterioară, genul ăsta, de o forță majoră, până la urmă, de o pandemie, ești redus la același nivel cu toată lumea, îți dai seama cine ești tu în mod real. Corect. În momentul în care îți dai seama că tu nu mai ai zorzoanele și gadgeturile strălucitoare pe care le afișai ca să te protejezi și să afișezi o altă mască, îți dai seama că ăla ești tu real. Și mie mi se pare că această criză, care o să continue să fie o perioadă, a șters cu buretele și va șterge, din acest punct de vedere, cu multe măști. Și oamenii care sunt pregătiți să fie autentici vor putea să iasă autentici. Eu cred că e foarte mult despre a fi autentic, despre a recunoaște niște lucruri. Am niște limitări, sunt ok cu asta. A recunoaște autentic că ai niște limitări mi se pare un act de curaj și de putere maxim. În a te arăta că ești vulnerabil, nu în sensul de a fi rănit, ci în sensul de a fi mulțumit cu tine și împăcat cu tine. Deci masca, cred eu că, dincolo de măștile fizice pe care le vom purta probabil o perioadă acum, și interesant, știi, că purtăm asemenea măști într-un fel, dar o perioadă de timp mulți îi huleau pe arabi că la arabi femeile poartă diferite forme de acoperire ale feței, în funcție cum se numesc ele. Și acum, practic, trăim și noi același lucru. Ne vom vedea doar ochii o perioadă de timp. Și probabil că asta e interesant, știi? Pentru că nu mai contează atât de mult cum pui fond de ten, machiaj și cum ești îmbrăcat, contează cine ești. Și pun acest lucru. Cred că noile măști ar trebui să fie ale autenticității. Asta înseamnă implicit ale probabil optimizării, eficienței, onestității, pentru că nu cred că vom avea resurse și timp să facem ce am mai făcut. Nu știu cum, de exemplu, multe industrii vor fi afectate, încă n-am idee, industrii care parțial întăreau nevoia de validare externă și care acum probabil o să trebuiască să se reinventeze și ele. Probabil că nu toți oamenii vor mai avea suficient de mulți bani sau la fel de mulți bani ca acum un an de zile să cumpere același lucru pe care le cumpărau. Eu îți mărturisesc că inclusiv am avut o mică sesiune în grupul nostru de prieteni punând pe masă tema asta. Măi, și dacă lucrurile o să meargă rău de tot, ce facem? Ne întoarcem la sapă?
ne ducem la țară? Și am zis, măi, da, ne ducem la țară, dacă asta e o chestiune care e importantă și va fi atât de rău, gen Mad Max ca filmul respectiv, hai să o punem și asta pe masă. Având acel lucru pe masă, m-a relaxat uitându-mă unde sunt în prezent. Uitându-mă la cel mai rău lucru posibil, mi-am dat seama că până acolo mai este cale lungă. Asta a fost exercițiul mental pe care eu l-am făcut ca să-mi echilibrez un pic panica, să-mi dau seama, bun, hai să recunosc autentic. Câte galoane o să-mi cadă și cât o să-mi fie afectat ego-ul meu pentru că nu o să mai am ce mai am dacă va fi cazul să ajung în faza aceea, cea mai de jos. Și stăm cu mine niște zile și procesând, am reușit să mă liniștesc parțial. Și asta de fapt zic acum. Sunteți pregătiți, de exemplu, să vă reinventați business-ul, să faceți lucrurile diferit? Poate să vă luați un nou job sau să începeți să faceți lucruri la care nu v-ați gândit până acum? Da, uite că văd un comentariu cu destinațiile exotice. Da. Complicat spre greu. Exact. Cum o să se schimbe? E clar, poate o să redescoperim România. Hai să ne mai plimbăm prin țară să vedem cum e la noi, că poate e bine și la noi. Fiecare e bine în zona lui, știi? Astea sunt, de fapt, lucrurile simple, de fapt, pe care unii le-au uitat. Mi se întâmplă lucrul ăsta câteodată, am cursuri la care unele dintre instrumentele pe care le predau sunt simple. Și aveam oameni, vorbesc la trecut, care se plângeau, dom'le, dar mă așteptam la niște lucruri mai avansate. Zic, mă, dar pe astea simple tu le faci de bază? Nu. Păi și atunci ce cauți cu cele avansate? Corect. Faci lucrurile de bază? Dar se știe că lucrurile simple sunt de fapt cele mai profunde și cele mai greu de făcut. Exact. Să zici ceva complicat nu e greu pentru nimeni. Exact. Iar lucrurile complicate pur și simplu îți fură din energie. Exact. Îți fură din energie pentru că te complici pe tine, îți complici existența, știi? Lucrurile simple. Ce faci dimineața, care sunt rutinele tale, la ce te gândești, ce e important pentru tine, cu cine vorbești, care sunt prietenii, planul pe care asta de fapt, știi? Lucrurile de bază. Asta e masca. Noua mască cred că va fi despre autenticitate și despre a fi membru în comunitate. Și uite-te că la țările nordice, de fapt nord-vestul Europei, care are un puternic construct comunitar în zona respectivă, lucrurile funcționează altfel față de noi. Noi suntem supraviețuitori individuali, noi românii și balcanici. Noi asta am învățat. Trebuie să reînvățăm din punctul meu de vedere să lucrăm în echipă și cu adevărat să ne sprijinim unii pe alții. Și acum am văzut exemple multe în această perioadă, dar aceste exemple au fost generate de panică, de criză. Întrebarea mea este, putem să le continuăm și după? Foarte, foarte bun. Foarte bun ceea ce spui tu și mă gândeam acum că, într-adevăr, este o perioadă în care autenticitatea va domina și din următorul punct de vedere. Există oameni care se ascundeau după o mască a generozității, dar de fapt în interior, acum se vede că ei, în mod autentic, de fapt, n-au niciun fel de scrupule, ca dovadă că iau decizii în privința angajaților sau echipelor lor, decizii profund, ca să zic așa, diferite de ceea ce încearcă toată lumea să facă, solidaritate, echipă, suntem împreună la bine, dar suntem împreună și la greu. Adică ce e mai rău iese din oameni, ce e mai bun începe să iasă din oameni. Și sunt absolut de acord cu tine că e o perioadă în care, într-adevăr, cum se spune pe românește, ne dăm arama pe față, așa cum exact. Ceea ce e bine, pentru că îți dai seama în momente de criză lângă cine stăteai. Și cu ocazia asta. Bun. Apropo de o carte pe care o poți recomanda, a fost o întrebare și n-aș vrea să întârziem foarte mult. Ce le recomanzi celor care ne urmăresc și care mai au 12 minute de existență alături de noi în această întâlnire? O carte de citit în această perioadă? Da. Wow, mi se învârt multe în cap în momentul de față. Și aș zice în felul următor. Pe lângă Cine mi-a furat cașcavalul, pe care o recomand cu mare drag, îmi vine în minte următoarele cărți. Recunosc că unele sunt în română, unele sunt în engleză, așa că o să le zic pe toate și le ia fiecare cum poate. O carte și o serie de cărți care îmi plac, de fapt un autor care îmi place și pe care recomand este Simon Sinek. Simon Sinek. Mi se pare că e momentul de recitit. Începe cu de ce și găsește-ți de ceul. Da. Exact. Tocmai a fost aniversarea de 10 ani și mi se pare că e o carte faină de citit din punctul ăsta de vedere. A doua carte interesantă pentru cei care vor să-și caute motivația este Noua știință a motivării, pe care o recomand cu mare căldură.
pentru cei care vor să caute un pic, să uite. E practică, nu e cu bla bla și cu povești, e practică despre motivație. Sau în engleză varianta Master Your Motivation, pentru cei care preferă în engleză să citească. Autorul se numește Susan Fowler. O să le și scriu după ce încheiem ca să se poată să le aibă oamenii. Și pe mine o carte care m-a impresionat și m-a marcat mult a fost o carte în engleză, Synchronicity, The Inner Path of Leadership. Nu știu dacă e tradusă la noi, despre sincronicitate. Este o carte care pe de o parte povestește despre ce înseamnă să te uiți la sincronicități. Adică la acele conjuncturi și evenimente care se întâmplă împreună și îți dau semne despre cum poți să-ți crești intuiția. Și, în fine, probabil că sunt unii oameni care sunt sau nu sunt acasă cu acest subiect. Eu am constatat un lucru, că noi folosim cuvântul coincidență într-un mod eronat. Așa. Pentru că l-am auzit folosit coincidență ca și cum ar fi noroc. Coincidență în originea lui înseamnă întâmplare corelată, coincidență. Corect. Coincidențele nu sunt întâmplătoare. Termenul mai sofisticat e sincronicitate și cred că în momentul de față, în momentul în care putem, pentru cei care caută asta și vor mai mult, vrea cineva să treacă la nivelul următor și să înceapă să se liniștească mental, explorarea asta și cartea asta, de exemplu, mi-a deschis ochii. Adică a fost așa, e povestea vieții unui om în esență, dar cu foarte multe exemple interesante, care pentru mine a fost o carte care m-a marcat foarte mult și o împărtășesc cu drag. Adică nu e o carte în categoria self-help. Hai să vă dau 3 tehnici, 5 metode ca să aveți o viață mai plăcută, ci este o carte profundă și faină pe care aș pune pe masă. Asta e acum rapid. Apropo de sincronicitate, vreau să întreb dacă este cartea semnată de Alan Combs și Mark Holland. Asta este? Nu. Joseph Jaworski. Bun. Să scriu și autorul. Am găsit 2 cărți cu numele de sincronicitate. Una este a lui Jung, ca să ne lămurim, deci filozofie pură. Dar și... Am scris în chat. Am scris în chat acum, nu știu dacă se vede. Joseph Jaworski, autorul cărții Synchronicity. Iar cealaltă, Susan Fowler, autoarea cărții Noua știință a motivării sau Master of Motivation. Simon Sinek, bănuiesc că mulți... Toată lumea știe că se găsește în România. Da, și e destul de prezent. Adică Simon este unul dintre oamenii... Eu am avut ocazia să interacționez cu el personal, adică sunt norocos din punctul ăsta de vedere că am avut ocazia să văd în state și chiar într-una dintre companiile cu care colaborez suntem destul de aproape și e foarte relaxat omul. Asta am văzut, e foarte relaxat și autentic. E unul dintre cei care au avut o creștere spectaculoasă în numărul de urmăritori în social media. Asta am pus pe masă aici. Bun, văd aici un comentariu că nu se vede pe chat autorii cărților. Poate putem da altfel. Da, o să vedem. Da. O să facem cumva. Pe de altă parte, Andrei Popa te întreabă despre o recomandare de film în aceeași notă de dezvoltare. Bun, dați-mi voie să dau vreo 2. Un film pe care eu intenționez să-l revăd în perioada următoare, Atlasul Norilor. Superb film. Dar, într-adevăr, trebuie luat pe bucăți așa și rumegat bine, că l-am văzut de vreo 2-3 ori ca să treci peste toate straturile. E ca precum ceapa, trebuie să treci ca să-l ai sens. Să-l revezi. Un film care mie mi-a plăcut mult, în fine, l-am văzut de mult și l-aș revedea tot timpul, este Forrest Gump. Mi se pare o capodoperă Forrest Gump și felul în care el e povestit. Iar în prezent, să zic, în fine, sunt multe filme. Ideea este că eu ce mărturisesc acum e că în ultimul an și jumătate am avut dificultăți în a găsi filme bune. Filme care să-mi placă. Culoarul morții, de exemplu, mi se pare un film senzațional, dacă vrei, educativ într-un fel și profund, pe care l-aș recomanda din categoria clasicilor. Am văzut că destul de mult o parte din filmele moderne în ultima perioadă sunt cu violență și cu război și m-am deconectat complet de subiectul ăsta, adică vreau
Vreau să văd filme cu artă, cu oameni care joacă pe bune și sunt emoții în spate. Prin urmare, m-aș uita întotdeauna la un film bun în care joacă De Niro sau Al Pacino, dar nu sunt neapărat mafios. Poate fi și mafios. Am văzut Irishman de curând, un film lung, un film greu din punctul meu de vedere. Multă violență. Am încercat să văd ce e în spatele lui. Știi? Și e un film despre ego, în esență. Exact. E un film despre ego. Deci e o lecție fix pe dos față de ce avem acum. Apropo de speranță și de faptul că ne putem proiecta peste un an, peste 2, peste 3, este un film pe care l-am văzut acum, cred că mai bine de 20 de ani, dar de fiecare dată când îl găsesc pe câte un canal de ăsta care reiau filme vechi, îmi face foarte mare plăcere să-l văd. În românește se traduce Închisoarea Îngerilor sau The Shawshank Redemption. Un film în care ți se pare că ești condamnat, ți se pare că nimic nu ți se mai poate întâmpla și cu curaj și cu o inteligență poți să scapi din cel mai îngrozitor loc din lume. Ceea ce cred că ar fi un mesaj pentru toți cei care ne urmăresc în acest moment. Exact, da. Și ăla e îmi place, da. E un film foarte, foarte fain. Cred că, adică îmi place ideea asta, pentru că mi se pare, Cristi, că într-un fel avem nevoie să ne dăm speranță și să ne dăm cumva unii altora inspirație. Știi? Și din punctul ăsta de vedere, mi se pare că acum noi nu avem poate nevoie atât de mult de oameni motivaționali în jurul nostru. Apropo de asta, știi, speaker motivațional. Nu sunt speaker motivațional. Nu cred că un speaker poate fi motivațional, dar inspirațional putem să fim. Adică să ne luăm inspirația, ideea de undeva, să o alegem noi, să o procesăm și apoi să vedem ce facem cu ea. Și din punctul ăsta de vedere, dar cred că avem nevoie să ne dăm inspirație unii altora și mi se pare că ar fi fain, apropo de comunitate, cum putem toți să ne ajutăm să contribuim unii la alții, că sunt convins că avem un creier și o inteligență colectivă pe care o putem să o folosim la maxim. Deci cel mai fain lucru este să putem să gândim în felul ăsta, că suntem toți, de fapt, o sumă de creiere care gândesc și cărora le merg rotițele și că putem avea încredere toți în noi, că toți suntem buni. Mie mi se pare ipoteza mea, convingerea mea este că toți oamenii sunt ok așa cum sunt. Nimeni nu este disfuncțional, nimeni nu îi lipsește nimic. Percepția este că ne lipsește ceva. Pentru că venim din copilărie cu percepția că avem lipsuri. Dar noi suntem ok, suntem compleți așa cum suntem. Doar că uneori nu vedem asta și atunci ne dăm la glezne încercând să visăm și să cerem validare din afară. Suntem ok așa cum suntem și suntem ok dacă suntem panicați acum. E o reacție firească. Și după aia o să fim ok să mergem mai departe în ritmul nostru. Și cred că, de fapt, lucrul cel mai important pentru noi este lucrul pe care și eu mi l-am luat ca sugestie de la unul dintre mentorii mei. Și mi-a zis așa: be kind with yourself. Fii blând cu tine. Că doar în felul ăsta o să reușești să crești, dacă ești blând cu tine. Și cred că ăsta ar fi un mesaj pe care eu l-aș lansa mai departe, să fim buni cu noi și blânzi cu noi, că am fost suficient încrâncenați. Ăsta nu e momentul să fim încrâncenați acum. Nu ne ajută la nimic. Cred că este cel mai bun mesaj pe care îl putem arunca în eterul minților celor care ne urmăresc pentru acest final de întâlnire pe care eu, în locul celor care ne urmăresc în acest moment, aș lua această parte de la Business Day și aș mai pune-o din când în când în această perioadă, în vreo săptămână, când ne apucă amocul, știi? Când vin piticii, aș mai pune această înregistrare pentru că ai fost, cum să spun, la înălțimea acestei provocări pe care o trăim, Rare, și eu îți mulțumesc foarte, foarte mult. Sigur, inspirațional webinar, spune Răzvan Budeanu, dar ideea că suntem ok așa cum suntem este atât de adevărată și blândețea față de noi înșine este foarte, foarte sănătoasă. Adevărul este că au fost momente în care probabil că trebuia să ne gândim mai mult la ceea ce este bun din noi și să nu creăm o frustrare care la un moment dat vine odată cu stresul. Mulțumesc foarte mult, Rare, și a fost o mare... Mulțumesc și eu, Cristi. Vă mulțumesc și eu tuturor. Felicitări, Rareș, pentru webinar. Mulțumesc, Cristi, pentru moderare. Dragi participanți, ne vedem la ora 16 cu Dragoș Anastasiu. După care luăm o pauză până luni. Mulțumesc frumos! La revedere! Unul mai plăcut să fie la toată lumea. Mulțumesc! Salut! Drag, toată lumea, numai bine!